Când ceva nu iese cum ne-am dorit, primul gând poate fi să renunțăm. Gândul cel bun ar putea fi totuși să mai încercăm, să mai acordăm acelui lucru o șansă. Acest șoricel a fost realizat inițial de o fetiță dragă, care, nefiind mulțumită de rezultat, a acoperit tot ceea ce lucrase. Acestei fetițe și colegilor ei le-am promis că vom încerca să refacem acest șoricel, astfel încât să vadă și să înțeleagă puțin mai mult că nu ne este de folos să ne descurajăm de la prima nereușită. Pentru a reda mai bine asemănarea cu modelul, e important în acest moment să ajustăm forma șoricelului. În acest scop, diluăm cu apă conturul lui, iar surplusul de culoare îl transferăm în fundal. În același mod, diluăm toate detaliile pe care dorim să le refacem. Diluăm blănița, schițăm piciorușul, refacem codița, evidențiem urechiușa dinspre noi, și o repoziționăm pe cea din spate. În acest demers de restaurare a unei lucrări, ne-am propus să exemplificăm o tehnică mixtă, utilizând creioane colorate peste acuarelă. Creioanele colorate foarte bine ascuțite ne ajută să realizăm mult mai ușor detaliile. Firele de păr ce alcătuiesc blănița, reflexii ale luminii, mustățile, umbrele care ne ajută să redăm volumul codiței. Ne-am străduit să realizăm un șoricel care să semene cu modelul, concentrându-ne pe forma de ansamblu, poziție, textură și expresie. Nu am intrat în detalii de anatomie și am sărit peste etapa de construcție, deoarece șoricelul se afla deja într-un anumit stadiu de lucru. Pentru a reuși, e nevoie de răbdare, atenție, perseverență. Însă, cu ajutorul lui Dumnezeu,
orice lucru bun devine posibil.